Să nu sunt banii. Voi face mituri și legende Five Nights at Freddy 2 și ne vom baza pe Shadow Bunny. Mulți știu că Shadow Bunny este de fapt umbra lui Toy Bunny, pentru că este clar fața lui Toy Bunny, urechile lui Toy Bunny, corpul lui Toy Bunny. Și hai să vă spun cum Shadow Bunny vă poate prinde în noaptea a treia, cel mai mult în noaptea a treia, dar în noaptea a șaptea, după ce îți vine Golden Freddy pe hol cu fața aia foarte ciudată, îți apare Shadow Bunny. De ce? Păi Golden Freddy îi urăște pe toți ceilalți animatronici și de fapt el merge întotdeauna pe hol sau lângă voi când nu este niciun animatronic lângă tine, iar Shadow Bunny, adică umbra lui Toy Bunny cu Golden Freddy, se înțeleg un pic să nu se vadă cu ceilalți animatronici, iar după ce îți apare Golden Freddy pe hol, îți poate apărea Shadow Bunny foarte ușor. Pentru că ei s-au înțeles să nu fie deodată cu animatronicii nu obișnuiți. Acum vom face despre easter egg-uri. Primul easter egg despre care vom vorbi este de Balloon Boy. Și când îți poate apărea în față, îți poate să-și facă ochii negre cu pupilele albe și să scrie pe semnul lui It's me, adică se traduce sunt eu. Și după 3 secunde te poate prinde Foxy, deci te prinde repede. Următorul easter egg este tot Balloon Boy, exact la fel, doar că aici pe semnul lui scrie Balloons, pentru că vă dați seama că este mai aproape de baloane. Iar când este în fața ta scrie It's me, ca și la Foxy în Finally 1, când vrea să iasă sau o ieșit de totului din Pirate Cove, scrie It's me. Următorul easter egg este Balloon Girl, care ți apare în noaptea a 7-a sau a 6-a sub masa aceasta voastră a Night Guard-ului. Ok, am ajuns la unul dintre cele mai ciudate easter egg-uri. Deci, puteți să vedeți că în noaptea 7, dacă terminați toate custom night-urile cu animatronicii, o să aveți toate plușurile, dar după cum vedeți aici sunt negru cu pile albe, sub masă îți vine Balloon Girl, iar pe televizor apare fața lui The Puppet. Este regulul acesta chiar este real, i s-a întâmplat la un prieten pe laptop, serios, deci este unul dintre cele mai ciudate easter egg-uri de pe Five Nights at Freddy. Următorul easter egg este Următorul easter egg este atunci când începeți o noapte în Five Nights at Freddy, rare ori vă poate începe cu Toy Bunny. Este foarte, foarte ciudat acest easter egg. Nu mi s-a mai întâmplat pentru că este foarte, foarte rar. Mai degrabă acesta nu este un easter egg. Vreau doar să vă arăt că vedeți aceste doi ochi. Asta înseamnă că Balloon Boy poate fi un copil, dar este ciudat pentru că acesta poate să fie și un endoskeleton. Deci eu cred că Balloon Boy are de fapt un endoskeleton. Următorul easter egg este endoskeletonul. De fapt, acesta nu este un easter egg, doar că de obicei el are urechi aici și are ochi albaștri. După cum vedeți, aici are ochi verzi și nu are urechi. Deci ar putea fi endoskeletonul lui Dr. Freddy. Ei, mulțumesc pentru vizionare. În următoarele episoade voi face mituri și legende Five Nights at Freddy 3, dar hai să strângem tot 6 like-uri. Eu am fost Vladi, noi ne revedem în alt episod. Pa!